Locuitorii din zona prelungirea Ghencea din sectorul 6 al capitalei au ajuns la capătul răbdării. Ei așteaptă de peste 10 ani lărgirea străzii, unde zilnic traficul este un adevărat coșmar. Deși a fost votat de Consiliul General al Capitalei în 2006, proiectul de supralărgire a șoselei prelungirea Ghencea-Domnești bate pasul pe loc și nici anul acesta nu este sigur că vor începe lucrările. În semn de protest, locuitorii din zona au anunțat un protest pe data de 1 aprilie, între orele 11 și 15 pe traseul ansamblul Primăvara-Centura, Domnești-Cartierul Latin. Ne aflăm pe artera prelungirea Ghencea din sectorul 6 a municipiului București. După cum se observă, suntem într-o zonă uitată de autoritățile locale. De mai bine de 10 ani încercăm să ne îmbunătățim nivelul de trai și starea nervoasă a acestor cetățeni, dar după cum se observă și în spatele nostru, nepăsarea a dus la starea actuală. Dorim în același timp să nu mai fim mințiți, să ne afle și să ne asculte păsurile. Dorim să avem parte de o viață mai bună. Toți cetățenii acestei părți a orașului vorbesc despre vestul sălbatic, nu vorbesc despre o viață decentă. Mergem prin Oroaie, sunt accidente zilnice în această zonă. În toamnă o fetiță a murit pe bicicletă pentru că n-avea trotuar pe care se întoarcă de la școală. În primul rând, prelungirea Ghencea, fiind un bulevard, ar trebui să aibă trotuare, spațiu verde și pistă de bicicliști. O altă problemă este la pasajul Domnești, care nu face legătura cu această extindere, modernizarea prelungirii Ghencea, și rămân circa 800 de metri care vor rămâne neamenajați. În urmă cu 4 ani, premierul de atunci, Victor Ponta, a vizitat zona. El le-a promis localnicilor că lărgirea la 4 benzi a bulevardului prelungirea Ghencea va coincide cu realizarea unui pasaj peste șoseaua de centură, care să facă legătura cu Domnești, și totul va fi gata în 2014. Au fost însă doar promisiuni deșarte. Da, în ce an vor circula aici? În 2014. Uite, vă răspunde domnul Șova. Ultimele licitații le-am terminat în august 2012. Da? Prin marșul programat pe 1 aprilie, locuitorii din prelungirea Ghencea vor să atragă atenția primăriei capitalei și poliției rutiere asupra pericolului permanent cu care se confruntă de un deceniu. În zonă nu sunt trotuare, lipsesc marcajele pe carosabil pentru trecerile de pietoni, stațiile RATB nu sunt amenajate corespunzător, iar circulația la intersecția cu strada Valea Oltului și la trecerea cu calea ferată de la șoseaua de centură nu este dirijată. Proiectul de modernizare a bulevardului prelungirea Ghencea este estimat la aproximativ 500 de milioane de lei.